Poate că vă gândiți să vă luați un BMW, să impresionați domnișoarele. Poate vă gândiți să vă luați un Ferrari, un Lamborghini, cine știe, o mașină foarte scumpă și foarte puternică. Mașinile astea de obicei atrag mai mult partea masculină, iar mașina asta este tot așa un superstar. Așa se face accesul, apeși pe acest buton și ușa se deschide automat. Modul sport, oriunde te duci, ești vedetă. Uitați, domnișoara din Cayenne tocmai ce m-a filmat. De-a lungul timpului v-am arătat tot felul de sisteme audio, care mai fancy. V-am arătat Powers & Wilkins, v-am arătat Harman Kardon, v-am arătat Meridian, urmează Macintosh și așa mai departe. Mașinile moderne au sisteme audio foarte interesante. Și totuși până astăzi nu v-am arătat niciodată un sistem audio detașabil, pe care să-l poți lua la purtător dintr-o mașină. Dar am o presimțire că clipul de azi s-ar putea să includă foarte multe lucruri pe care nu vi le-am mai arătat și nu le-ați mai văzut pe o mașină, pentru că vorbim de un model cu adevărat special. Și ăsta este sistemul lui audio. Recunoaște sigla? Cine recunoaște sigla are deja un avantaj, pentru că știe ce mașină o să vă arăt, că este singura mașină produsă de către cei de la Micro, o companie elvețiană care produce mașini în Italia. Sunteți pregătiți? Ea e. Se numește Microlino. Și așa cum vă inspiră probabil deja designul, este succesorul spiritual al unei mașini emblematice din istoria industriei automobilistice, dar și din istoria BMW. Deși mașina asta nu are nicio legătură cu BMW. Știți BMW Isetta, nu? Acel frigider pe roți care a salvat compania de la faliment. Ei bine, Microlino reînvie acest design cu proporții moderne și tehnologii moderne și astăzi o să vă arăt tot ce trebuie să știți despre el sau ea. Spuneți cum vreți. Dacă ați mers prin București weekendul ăsta, adică 15-18 martie, probabil că ați văzut mașina asta. Sau probabil că nu. Sunt atât de mulți oameni în București că șansele să o fi văzut sunt foarte mici. Cert este că eu am făcut tot posibilul să o plimb cât mai mult prin București, pentru că mașina asta este un adevărat mic superstar. Poate că vă gândiți să vă luați un BMW, să impresionați domnișoarele. Poate vă gândiți să vă luați un Ferrari, un Lamborghini, cine știe, o mașină foarte scumpă și foarte puternică. Din experiență de jurnalist bătrân vă spun, mașinile astea de obicei atrag mai mult partea masculină a lucrurilor. Atunci când o să te oprească cineva într-o stație pe o să te întrebe câteva lucruri, va fi de obicei un bărbat. Femeile, unele poate vor fi atrase, dar cu siguranță nu majoritatea. Femeile au un soft spot pentru un anumit tip de mașini. Și din experiență vă spun că Heidi Bazu era un superstar, iar mașina asta este tot așa un superstar. Nu pot să vă spun câte priviri calde am primit, câte persoane au întors capul după ea și așa mai departe. Pentru că, într-adevăr, e o mașină pe care nu prea o vezi pe străzi și are un design deosebit. Haideți să aruncăm o privire îndeaproape la ce propune Microlino. Iată, micuța forțoasă despre care vă povesteam. Cum vă ziceam, este inspirat de Isetta, o mașină legendară pentru BMW și pentru industria auto, pentru că este una din puținele mașini cu o singură ușă poziționată în față. O să vedeți imediat cum se deschide și Microlino. Ca proiect inițial, conceptul din spatele Microlino a fost dezvăluit în 2016 și se numea Light. Era produs tot de această companie și inițial a avut atât de mult succes încât cei de la Micro nu se așteptau să aibă probleme cu comenzile. Probleme în sensul că erau foarte multe, deși mașina încă nu era disponibilă. În 2021 au început testele pentru ea și în 2022 a fost lansată oficial. Iar anul acesta a ajuns și în România și le mulțumesc pe calea asta celor de la autovision.ro care mi-au pus-o la dispoziție. Dacă vreți să vă cumpărați un Microlino, intrați pe autovision.ro și o să găsiți acolo toate detaliile, cum puteți să o cumpărați, prețuri, configurații și așa mai departe. O să vă vorbesc și eu despre ele, dar să știți că le aveți acolo pe toate la un loc. Ca design, deja este evident că mașina asta urmează în pașii Isetei, da? În partea frontală, na, e o mașină mică. Ce vedeți în lateral, da? Oglinzile au în interiorul lor și farurile pentru această mașină și atunci când sunt aprinse
noaptea ai impresia că vine o broscuță către tine. Pentru că aici vorbim de un nivel de echipare, un model competițiune. E important să știți că farurile sunt bi-LED, la fel și stopurile, adică au tehnologie LED de iluminare și arată chiar interesant pe tine. Avem și Daytime Running Lights. Dacă vă uitați atent aici în interiorul farului, cercul acesta se aprinde atunci când circuli cu mașina pe drumurile publice. Mai mult decât atât, la fel, pentru că vorbim de un nivel de echipare competițiune care este cel de top, da? Deci avem 3 niveluri de echipare, urban, dolce și competițiune, ăsta este cel de top. Mai există o versiune Pioneer Edition care este una limitată, nu o să fie întotdeauna disponibilă, da? Pentru că vorbim de acest model, bara aceasta de sub siglă este iluminată pe timp de noapte și puteți să vedeți cum arată și semnalizările, da? Sunt pe lateral. Da, totul este minimizat, totul este redus la minimul absolut. Dacă Dacia Spring și Dacia în general oferă minimul absolut, strictul necesar, cred că Microlino a dus lucrurile un pic mai departe. Avem un singur ștergător cu stropitor integrat aici și o să vă mai târziu și de unde se adaugă lichid de parbriz pentru sistem. Și bineînțeles avem, spre deosebire de Spring, care putem spune că are 5 uși, aici avem una singură. O să vorbim despre ea imediat ce ne urcăm în mașină. Ca dimensiuni, vă puteți da seama că mașina este foarte mică. Vă puteți închipui cât este de mică, dar vă spun eu că în realitate este și mai mică. Deci lungimea ei totală, teoretic, conform specificațiilor pe care le-am găsit, ar fi de 2,5 metri, ceea ce mie mi se pare mult, dar mă rog. Mașina are 500 de kilograme la gol și este petit. Poți să o parchezi perpendicular pe orice loc de parcare din București, fără niciun fel de problemă, mașina o să încapă, pentru că la 2 metri și ceva, nu cred că are 2 metri jumate, va încăpea peste tot. Lățimea ei este de 1,2 metri, deci iarăși nu foarte lată. Paturile voastre de acasă, dacă sunt duble, de obicei sunt mai mari decât mașina asta. Și puteți observați, bineînțeles, și faptul că avem 4 roți, cele din față fiind poziționate mai spre lateral, comparativ cu cele din spate, și acestea măsoară doar 13 inch în diametru. Și dacă îți cumperi modelul competițiune, primești aceste capace foarte fancy pentru jante. Aici avem, bineînțeles, inscripția Microlino, pentru cei care se întreabă ce mașină e. Avem și un butuc clasic de descuiere aici, dar bineînțeles avem un cheie pentru mașină care are silueta mașinii pe ea, da? Și seamănă cu o cheie veche de Volkswagen. Și aici avem, bineînțeles, capacul de alimentare pentru bateria din podea. Mașina este pur electrică, bineînțeles, suntem în secolul 21, în 2024 și bineînțeles că fiind o mașină dedicată pentru traficul urban, e normal să fie pur electrică. Avem un singur motor disponibil de 17 cai și 89 de Nm, poziționat pe puntea spate, care poate fi combinat cu 3 baterii în funcție de nevoile tale. Cea de bază are 5,5 kWh, cea intermediară 10,5 kWh și cea de top 14,4 kWh, iar autonomiile variază de la 90 de km, la 177, la 228. Noi aici avem varianta intermediară cu 10,5 kWh din ce mi-au transmis cei de la AutoVision, care ar trebui să aibă o autonomie de 177 de km, dar o să vorbim despre asta ceva mai târziu, cât am obținut eu cu adevărat. Iată, ne ajung și în spate, dar observați cât de îngustă e mașina și multă lume îmi spune că, domnule, nu poți să-ți dai seama care e fața și care e spatele. Ba, poți să-ți dai seama foarte ușor după faruri, dar, mă rog, arată interesant, arată diferit. Și pentru că vorbim de un model competițiune, este și decapotabilă mașina. Aici e acoperișul, o să-l deschidem când ne urcăm în ea. Da? E un acoperiș textil care se deschide manual și practic îți iei două mașini într-una. Avem și portbagaj, bineînțeles, haideți să-l deschidem. Se poate deschide doar din cheie și doar dacă e ușa din față închisă, cât m-am chinuit, doamne. Inscripția Microlino, bineînțeles, aici. Și aici ajungem la portbagaj, unde avem 230 de litri la dispoziție. Sincer, e mai mare decât te aștepta portbagajul ăsta, e destul de încăpător. Și aici avem un sistem audio aftermarket pus de mine. Mă știți că sunt un pic audiofil și din nefericire sistemul audio standard cu care vine mașina, respectiv boxa aceea de acolo, pe mine nu m-a satisfăcut, așa că am luat de acasă un
o boxă Samsung, da? Ceva mai mare, cu LED-uri, care noaptea este un adevărat spectacol. Gândiți-vă că noaptea, dacă folosești boxa, da, și ai luneta închisă, cei din jurul tău o să vadă niște lumini, așa cum ies de aici, niște bas puternic și o muzică puternică, în timp ce tu mergi pe stradă și treci pe lângă ei. Dar ideea este că ai surprinzător de mult loc aici. În cutia asta e cablu de încărcare pentru mașină, un cablu Type 2 to Type 2. Și înainte să ne urcăm în ea, trebuie să vă mai spun că această culoare se numește London Green și pe versiunea competițiune poți să-ți cumperi culori mate, sunt vreo 3 nuanțe, printre care și Gotham Black. Aia cred că ar fi foarte interesantă. Și hai să ne urcăm și în mașină. Așa se face accesul, apeși pe acest buton și ușa se deschide automat. A? Ceva ce nu prea mai vezi. Haideți să vă arăt și cum se închide, pentru că avem soft close. Nu trebuie să trântești ușa, trebuie doar să o așezi aici. Și ea se închide singură. A? Ia. Cât de tare e asta? Soft close pe Microlino. Și, bineînțeles, trebuie să ne urcăm și în mașină. O să vă învăț procedura care mi-a fost și mie predată pentru accesul în mașină. Ce trebuie să faci este să te urci în picioare, te întorci cu fața spre exterior și apoi te așezi ca și cum te-ai așeza pe un scaun. Și vă spun eu că e loc pentru 2 adulți aici, fără probleme. Ba chiar am testat acest interior aseară cu niște prieteni de-ai mei ceva mai generoși în dimensiuni și au încăput. Nu pot să spun că n-au avut probleme, dar au încăput. Și cam așa arată interiorul, care va avea finisaje diferite în funcție de versiunea pe care o alegi. Apropo, așa se face o mașină decapotabilă, foarte simplu. Aici avem un bec destul de puternic pe timp de noapte. Și bineînțeles, ca să închizi ușa, tragi această bară. Și soft close-ul va face treaba mai departe. Îmi place că avem aici steagul Elveției, e o mașină elvețiană la bază. Și pe versiunea aceasta competițiune primești suport de telefon Microlino aici, care e foarte stabil și îmi place, își face treaba foarte bine. Primești aceste mânere, că sunt 2, din piele ecologică, finisaje de top, gen aici avem piele Alcantara. Aici avem finisaj Alcantara, da? La fel și aici, microfibră, da? Foarte drăguț, finisaj textil aici, spațiu de stocare suplimentar, care este opțiune, și această banchetă cu inscripția micro aici, care este făcută din piele sintetică cu cusătură contrastantă și aici iarăși tapiserie textilă. Volanul este și el îmbrăcat în piele sintetică cu cusătură contrastantă, da? Foarte funky. Și apropo, șezutul acesta poate părea fix, dar el este ajustabil, astfel încât să poți să ajungi corect la pedale, numai că ambele persoane vor trebui să stea la aceeași distanță. Frâna de mână aici, spațiu de stocare pentru o sticlă aici și de aici, cum vă spuneam, se încarcă lichidul de parbriz. Da? Scoți acest capac și poți să completezi cu lichid de parbriz. Iar aici avem schimbătorul de viteze. În spate puteți vedeți acolo grila de la aerator. Și dacă vă uitați atenție aici, avem și, uitați așa să încerc să vă arăt, modul sport. Modul sport. Și o să vă arăt mai târziu ce face acest mod sport, mai ales în instrumentarul de bord. Da? Contact, manetă pentru ștergătoare, manetă pentru lumini și avem și claxon aici. Așa, avarii, 2 porturi de încărcare USB Type-C, 2 porturi de încărcare USB Type-A, dar acestea nu cred că vin în standard, loc pentru difuzor, mai multe spații de stocare aici, da? Pentru tot felul de lucruri. Și spațiu, hai să vă arăt cam cât spațiu am eu. Cam așa stau eu. Știu că pare că ating plafonul, dar nu-l ating, chiar dacă îl închid. Chiar am loc în mașina asta. Nu pot să spun că stau confortabil, dar în cap. Asta este o performanță în sine, pentru că nu sunt o persoană de medium build, cum ar spune americanii. Bun, hai să băgăm cheia în contact și să punem contactul să vă arăt câteva chestii interesante. Există un pic de delay atunci când pornești mașina. Ați văzut că eu am învârtit cheia deja, dar mai durează puțin până pornește. Aici avem 2 display-uri, unul care este un instrumentar de bord și unul pentru, asta e sistemul multimedia, da? De aici pornești
ventilația. Are 3 trepte. De aici dai temperatura mai mare sau mai mică, dar e doar on-off, atât funcționează. Dezaburire, degivrare. De aici poți să deschizi portbagajul. De aici poți să oprești sau să pornești luminile și aici intri în setări. Dar poți să resetezi trip computerul și poți să-ți alegi cum să arate instrumentarul de bord, da? Deci avem odată tema aceasta clasică sau, dacă intrăm în setări, avem tema aceasta. Și vă spuneam că în modul sport se întâmplă ceva. Dacă apeși pe sport, se face roșu instrumentarul de bord și dacă mergi cu mașina, apare o flacără în spatele mașinii ca să te anunțe că ești în modul sport, sau dacă intrăm în celălalt mod de afișare al informațiilor, la fel, când o dai în sport se face totul roșu. Da. Hai să vedem ce opțiuni mai avem aici. Aoleu. Așa, setări. Poți să schimbi limba, poți să schimbi unitățile de măsură și așa mai departe. Da, deci nimic wow, dar este strictul necesar, așa cum vă spuneam. Și probabil o să vă întrebați, bă, dar unde e mânerul? Unde apeși ca să ieși din mașina asta? Aici. Ai un buton în spate, ai apăsat, ușa s-a deschis și poți să ieși în siguranță. Cam asta e Microlino, așa, o prezentare succintă a mașinii. Cred că e momentul să ne punem la drum și să vorbim puțin și despre cum se conduce și ce rezultate de autonomie am obținut eu și ce am învățat după câteva zile la bordul ei. Ar fi bine să mă temperez de alta dată, să nu-i fac pe alți șoferi de rușine prin oraș. Da, cum vă ziceam, mașina asta nu este neapărat gândită pentru altceva în afară de, nu știu, rutina zilnică prin oraș. Prietenii mei din Elveția îmi spun că pe acolo chiar e destul de des întâlnită și e cu adevărat o apariție, mai ales în România, unde deocamdată, din câte știu eu, există doar 2 astfel de mașini înmatriculate, da? Și una roșie și aceasta. Și oriunde te duci, ești vedetă. Ești un superstar. De-aia i-aș spune mașinii astea micul superstar, pentru că pentru cât de mică e mașina, atrage incredibil, disproporționat de multă atenție. Cred că ultima oară când am primit atât de multă atenție cu o mașină a fost când am testat BMW i8 Roadster, care era și într-o culoare arămie, așa, culoarea cuprului, și toată lumea întorcea capul după ea, dar din cu totul alte motive, nu ca aici. Aici toată lumea se uită la ea că este foarte cute. Și da, e foarte simpatică mașina. Când o vezi pe stradă este foarte mică comparativ cu tot ce e în jurul tău. Și normal că oamenii sunt curioși să afle ce este. De-aia fac eu clipul ăsta. Este un quadriciclu, practic, nu este neapărat o mașină. Exact ca așa cum este și Citroen Ami, de exemplu, care este cel mai apropiat rival la care mă pot gândi, sau Renault Twizy, la fel intră în aceeași categorie. Sunt mașini sau quadricicle gândite pentru oraș, în primul rând, pentru rutina zilnică, vă spuneam, pe distanțe foarte scurte, pentru că nici bateria nu ține foarte mult. Lângă mine e Spring-ul, care, nu știu, am putea să-l considerăm încă un rival. N-am putea, pentru că mașina asta mai are un avantaj pentru cei mai tineri dintre voi, acesta fiind faptul că se poate conduce cu permis B1 de la 16 ani, da? Exact la fel ca Xam și toate celelalte modele pe care le mai vezi pe stradă conduse de liceeni cu acne sau fără, nu discriminez. Da, deci mașina asta este dedicată orașelor și probabil tinerilor. Este foarte, foarte funky. V-am arătat toate funcțiile ei. Și la fel ca originalul Isetta, care avea o poreclă în Germania, se numea The Love Bubble, și asta poate deveni un Love Bubble, da? Dacă ai doi parteneri care se plac foarte mult, pentru că te împinge la o intimitate aparte. Numai centurile sunt aici una lângă alta și ești foarte, foarte aproape de altă persoană. Dacă vrei vreodată să fii intim, foarte intim cu cineva, poate trebuie să-ți cumperi o mașină de asta, nu știu.
zic și eu. Pe parte tehnică, ce nu v-am spus deja? V-am spus că are 17 cai putere și 89 de Nm cuplu. 0-100 nu se întâmplă, pentru că viteza maximă a mașinii e de 90 de km pe oră. Dar 0-50 durează doar 5 secunde. Și e destul de fâșneață de pe loc, să știți. E interesant că se aude destul de tare motorul electric, așa cum probabil puteți să-l și auziți pe fundal. Mi-aduce aminte de cum se auzea transmisia pe un Nissan 370Z Nismo pe care l-am testat acum mulți ani de zile. Șuieratul ăla de transmisie seamănă cu ce auzi în mașina asta când mergi pe drum. Poate că acum înțelegeți de ce mi-am pus boxa aia uriașă în spate, să încerc să mai scap din acest zgomot. Și mașina, să știți că nu e neapărat cea mai ușor mașină de condus, pentru că fiind un bare minimum car și pentru că este mai mult un quadriciclu, îi lipsesc anumite funcții. Lipsesc, de exemplu, geamurile electrice, ele sunt manuale și se activează așa cum ați putut vedea. Îi lipsește servodirecția și îi lipsește și servofrâna. De asta spun că e un sentiment foarte ciudat atunci când o conduci, mai ales pe loc sau când o parchezi, trebuie să tragi destul de serios de volan și direcția va fi mai grea cu cât ai mai multă greutate în mașină. Și v-am spus că mașina are 500 de kg, cu mine la bord are 130, are 630 și da, servodirecția este destul de grea cu mine, dar dacă ar fi fost o domnișoară de vreo 40 și ceva de kg, probabil că ar fi fost mai ușoară per total. La fel, frâna nu știu, mașina va încetini atât de tare pe cât apeși tu pe pedala de frână și nu e ca la o servofrână unde trebuie doar să o atingi. Trebuie chiar să apeși, mai ales la viteze mari, trebuie să fii foarte hotărât pe pedala de frână. Deci nu e o mașină, pentru mine cel puțin a fost surprinzător cât de greu, nu știu. Nu e greu de condus, dar e foarte diferit de orice altceva de pe piață în acest moment. Și deși pare că e instabilă cu acele 4 roți minuscule, să știți că nu e cazul, e destul de stabilă pentru că greutatea este foarte jos. Pentru că avem bateria în podea, avem motorul electric pe puntea spate, e o mașină cu propulsie, da? Greutatea e destul de jos. Și greutatea va influența foarte multe performanțe ale mașinii. Vorbim de 17 cai și de baterii minuscule, da, v-am spus 5,5, 10,5 sau 14,4 kWh. Deci dacă ai o persoană sau două persoane în mașină, va face diferența. Eu am mers cu ea aproape în permanență cu încă cineva în mașină, pentru că, de înțeles, toți prietenii mei și toată lumea vrea să meargă cu ea și foarte puțin timp am fost singur în mașină. Și da, din câte am înțeles, asta ar fi varianta intermediară. Uitați, domnișoara din Cayenne tocmai ce m-a filmat. E versiunea intermediară și teoretic ar trebui să aibă o autonomie de 177 de km. Eu am scos 88 cu indulgență și am avut niște surprize interesante. Mașina mai avea teoretic undeva la 15% baterie, conform afișajului, atunci când terminasem eu cei 88 de km care vă spuneam. Deci probabil că aș fi atins undeva la 100 de km, e și frig afară, v-am spus, n-am menajat-o absolut deloc, am dat numai talpă, cu pasageri și așa mai departe. Dar, când m-am dus să o încarc și teoretic se încarcă cu 3,3 kW pe Type 2 și ar trebui să dureze undeva la 4 ore o încărcare full, când m-am dus să o încarc, din vari motive nu mergea stația la care am parcat eu și am vrut să plec la următoarea. Deși mașina mi-a arătat 13% baterie, sub 15% am primit un avertisment că bateria e foarte joasă și că am putere redusă, dar când am vrut să plec la altă stație, mașina n-a mai plecat de pe loc. Deși, v-am spus, mai aveam undeva la 13% baterie și teoretic aș fi putut să mai fac încă vreo, hai să zicem, 10-13 km cu ea. Surprinzător. Din fericire am reușit să fac încărcătorul să meargă, dar dacă n-aș fi reușit, nu știu ce aș fi făcut. Probabil aș fi chemat o platformă, ceva, că nu aveam cum să o încarc și mașina nu mai pleca de pe loc. Deci aveți grijă, dacă scade sub 15%, s-ar putea să nu mai plecați cu ea dacă o opriți. Încărcarea, v-am spus, 4 ore a durat. Bine, eu am stat tot 3 ore și m-am dus până la undeva la 75%. Acum mai am 65% după ce am mai mers un pic cu ea. Și da, e gândită cel mai probabil
pentru rutina ta zilnică, nu să faci 100 de km cât am făcut eu într-o zi cu ea și e gândită să o pui la încărcat când ajungi acasă. Poți să o încarci la o priză normală, nu trebuie neapărat un charger acasă pentru asta. Și la priză normală ai 2,3 kW, deci în 4-5 ore e gata încărcat oricum. Da? Deci nu trebuie un încărcător normal. De altfel, ăsta este și cel mai slab punct al mașinii, faptul că se încarcă foarte greu. Dar, repet, nu a fost gândită pentru drumuri lungi și atunci nu ai nevoie neapărat să se încarce repede. Problema e că dacă te duci să o încarci la o stație publică, vei avea foarte mult de așteptat. Deci n-aș recomanda să vă cumpărați și să vă bazați pe stații publice pentru încărcarea bateriei. V-aș recomanda, dacă vă luați, să o încărcați acasă sau la birou. Cam ca un plug-in hybrid, sincer, dacă e să comparăm. Dar, per total, mașina este foarte distractiv de condus și v-am spus, este o senzație să mergi cu ea prin București, prin orașele aglomerate, că toată lumea arată cu degetul spre tine, toți se uită la tine, toți îți fac poze, toți te filmează, lumea zâmbește foarte mult, toți te lasă să te bagi, parcarea este foarte ușoară, poți să o parchezi oriunde, inclusiv perpendicular și fiind mașină electrică, quadriciclu, de fapt nu știu dacă ai parcare gratuită, că asta e valabil doar pentru mașini, nu știu dacă și pentru quadricicle. Pentru că dacă nu mă înșel, s-ar putea să mă corectați voi, nu știu dacă au numere de matriculare clasice. Ba da, nu, o să ai parcare gratuită cu mașina asta, o să primești numere verzi, o înregistrezi la primărie și cu asta basta. Și probabil vă întrebați și cât costă jucăria asta și de unde puteți volați. V-am spus, de la autovision.ro, intrați acolo și puteți să vă configurați mașina în mai multe feluri. Prețurile încep de la undeva la 18.000 de euro cu TVA și fără rabla. Cu rabla ajungi undeva la 13.000 de euro, dar versiunea de bază, urban, cum vă ziceam, care nu are tapiseria asta foarte frumoasă la interior, are bateria mică, puterea e la fel, autonomia e mult mai mică, dar v-am spus, estimată de ei la 90 și ceva de kilometri. Nu primești suportul de telefon, nu primești foarte multe chestii vopseoare de la exterior și mai departe. Mașina pe care o conduc eu acum este o competiție, cum vă ziceam, care costă 22.000, aproape 23.000 de euro cu TVA, fără rabla. Cu rabla ajungi undeva la 18.000 de euro. Știu, o să spuneți foarte mulți că e scumpă, vă înțeleg, dar cel puțin acum se vede cât de departe sunt dispuși să meargă oamenii care, în clipurile cu mașinile făcute în China, îmi spuneau că ei sunt dispuși să plătească mai mult doar ca să nu trimită banii la companiile chineze. Da? Bun, mașina asta este făcută de o companie elvețiană în Italia, în Europa, da? Și, bineînțeles, are un preț mult mai mare. Ați fi dispuși să-l plătiți comparativ cu un Spring, de exemplu? Hai să vă cât de curajoși mai sunteți acum. Și aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii. Până una alta, eu o să mai dau o tură cu mașina. Vă salut pentru data viitoare. Nu uitați de abonare, nu uitați de like, share, subscribe. Nu uitați că puteți deveni membri ai canalului pentru beneficii exclusive și ca să o susțineți în continuare. Și până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!